eu, de fapt. Bine ați revenit la episodul 2 din Femei Singure și ce fac ele, cum sunt ele. Și astăzi aflăm o altă variantă de femei singure și am aici pe Tatiana, care și ea este femeie singură și vrea să vă povestească puțin mai multe lucruri despre cum vede ea viața ca femeie singură, cum se simte ea și ce părere are ea despre femeile singure. Și acum spune tu, Tatiana, bine te-am regăsit, spune-ne tu câți ani ai și cu ce te ocupi? Încă am 33 de ani, în august o să am 34, deja mă gândesc puțin la ei așa, din prisma tipologiilor actuale. Lucrez în logistică și sunt fost contabil. Am fost 7 ani contabil și locuiesc în Germania de 4 ani. De cât timp ești singură? Din octombrie 2023, asta oficial. Ok. Pot să spun că eram singură și înainte, de încă un an. Ok. Asta, oricum, vreau să ating subiectul ăsta. Da? Și spune-mi tu, cum vezi tu o femeie singură? Păi, o văd la fel cum văd și o femeie care este într-un cuplu, adică nu cred că o femeie singură reprezintă un defect și nici că o femeie singură este ceva mai deosebit. Da, este o femeie puternică, dar am învățat recent că suntem puternici pentru că fiecare trăim emoțiile altfel și tu care ești în cuplu poți să fii puternică trăind o altă emoție. Oarecum se echivalează. Da, suntem puternice în mediul în care trăim acum, pentru că societatea încă încearcă să ne impună un anumit tipar și să-ți impună o anumită graniță, deși eu cred că granița asta este diferită în funcție de fiecare. Și eu am întâmpinat granița asta nu doar când am decis să ies din relația actuală, ci și mai înainte. Țin minte că aveam 24 de ani și mi se spunea: da, dar știi cum poți să ieși acum într-o relație, că e vârsta? Și zic: dar care vârstă? Unchiul tatălui meu s-a recăsătorit la 63 de ani, deci mai există speranță. Asta e bună! Asta e bună! M-a uimit de în situația. Uite, vezi, nu ne pierdem speranța. Eu de acolo am învățat ceva, într-adevăr. Da. Și uite, vreau să întreb, este o alegere să fii singur sau singură? Poate fi și o alegere și o necesitate uneori. Pentru că atunci când relația în care ești sau partenerul îți creează prea mult stres sau nu te faci fericit, aceste lucruri pot dezvolta și anumite boli chiar. Adică dacă nu ești fericit, eu cred că bolile sunt niște probleme nerezolvate ale sufletului și atunci când te îmbolnăvești, de fapt, corpul tău spune ceva, trebuie să ieși de aici. Ok. Nu știu, necesitate sau... Cum era întrebarea? Că de la emoție am pierdut puțin firul, m-am dus la parte. Nu e nicio problemă. Deci, ca de obicei, eu scot oameni din zona lor de confort. Mai ales din fericire. Vreau să te mai întreb, crezi că orice femeie poate fi singură? Eu cred că da, dar contează foarte mult ce există în spate, ce educație ai primit, cum ai trăit, cu ce traume vii din spate. Majoritatea venim cu traume și sunt oameni la care, deși ar trebui să iasă din zona de confort, le este foarte greu să reușească să fie singuri. Nu știu, eu rămân la ideea că e o necesitate uneori când ești în situații care îți fac rău și în care nu ești fericit și în care poți lua în calcul, ești într-o situație și te gândești, dar copiii mei vor fi fericiți aici. Că atunci nu mai este doar despre tine. Când vrei să ai un copil, nu trebuie să-l faci, că asta spune societatea, trebuie să te gândești dacă îl aduci într-o familie care este în regulă. Nu o să fie nicio familie complet în regulă.
dar să te asiguri cât de cât că are un tată potrivit, să nu preia și copilul traumele voastre. Deci uneori, da, din punct de vedere copii, în cazul meu, a fost o necesitate. Am zis, dacă o să am vreodată un copil, vreau să reduc traumele atât cât pot, că definitiv nu se poate. Adică, practic, tu ai ales să te vindești pe tine, Da, inițial, și ulterior să faci un copil, cumva să... Oricum noi transmitem, asta e clar, că noi Oricum va mai transmitem rămâne cumva ceva. din generație în generație, dar lucrul ăsta e foarte important, să știi că asta am făcut și eu. După ce am născut, într-adevăr, dar am văzut o diferență în procesul meu de vindecare, în comportamentul copiilor și cum fac ei lucrurile și cum le înțeleg. Și atunci este foarte important, așa cum ai spus, să te vindești pe tine și ulterior să intri într-o relație deja vindecat. Dacă ai avea și norocul să găsești și un om vindecat, Da. ar fi ideal. Personal, Și nu atunci, cred că ne vom vindeca vreodată. Bine, nu complet. 100%, clar. Și clar. la fel de bine și atunci când vor veni copii, o să mai vindecăm niște lucruri împreună. Sigur. Deși nu am încă, Sigur. tu ai și Da. știi experiența, sunt foarte conștientă că o să apară. Bine, stând și pe lângă atunci ei, tu ai lucruri. văzut niște situații, ai trecut prin câteva situații cu ei și... Situații pe care Clar, le-am văzut ai- și la mama mea și la momentul acela am Da. judecat-o, dar devenind adult, Da, am înțeles asta și am plâns puțin de milă, că eu nu am avut tăria să rămân singur în doi. da. Tot că n-am Uite. răbdare cu subiectul. Da, apropo de treaba asta, pentru că e a doua oară când îl menționezi, foarte multe femei, dar și bărbați în același timp, pentru că nu vreau să generalizăm, dar aici aceste materiale sunt pentru femei în special. Știu foarte multe femei, am cunoscut, care se simt singure într-o relație. Ce înseamnă pentru tine să te simți singur într-o relație? Ai trecut prin aceste momente. Ce a însemnat pentru tine? Dă-ne câteva semne sau câteva idei ca femeile care ne privesc cumva să-și dea seama, hello, eu chiar sunt singură în relația asta și îmi creez iluzia că de fapt am relația perfectă și ea nu este. Pentru că obișnuim să ne mințim de multe ori și atunci rămânem foarte mult timp într-o relație toxică în care chiar nu ne regăsim. Spune tu. Probabil că am mai fost și în alte situații singură în doi, dar în ultima mea relație am observat acest lucru încă de la început. În ultima relație am învățat să fiu eu cu mine bine, să fiu singură eu cu mine, pentru că nu mi se oferea atenție și fiind ceva nou, inițial a fost o normalitate, m-am gândit că partenerul îmi dă spațiu și că, wow, în sfârșit mi se oferă spațiu în relație, să fiu eu, dar de fapt nu era niciun spațiu, era o nepotrivire de caracter, era un lucru trist pentru amândoi. Eu încercam să-mi ocup timpul, așa am dezvoltat pasiunea pentru plante. În 2019 aveam o singură plantă, în general mureau toate și nu le suportam. Și în relația asta, oarecum, plantele au devenit lucrul ăla care îmi dăruia adrenalina necesară, iar el s-a îndreptat către jocurile electronice și a devenit un obicei în fiecare seară de la 18 până pe la 3-4 dimineața. Nu ne mai întâlneam nici în pat pentru că dormea pe canapea eventual. Și decât când era vorba să mâncăm, atunci ne întâlneam. Și inițial am umplut aceste goluri cu plante, cu ieșiri cu prietene, mi-am cumpărat lucruri, până am realizat că sunt un om care nu este iubit și am zis, da stai, sunt încă tânără, știu că e greu să găsești pe cineva, dar și el are nevoie de dragoste, nu m-am uitat doar la mine, m-am uitat și la el, că era un om trist, se juca și zic, băi, dar nici el nu e fericit. Noi, când erau vizitele de familie, lucrurile oficiale, sărbători, mai știu eu ce, da, eram ok, dar când se închidea ușa și ajungeam acasă, eram într-o altă lume. Da, el devenea tăcut, în public comunica, era foarte iubitor, acasă devenea tăcut,
eu încercam și dacă îl atingeam, era ca o mâță din aia, pleacă de aici. Ok. Și eu mi-am dat seama că nu doar eu eram singură în relația aia, ci și el era un om neiubit. Nu mai eram Sau cel fericit. puțin limbajul tău de iubire care tu le exprimai prin gesturi, fapte sau știu eu cum le exprimai tu, nu îl făcea pe el să simtă iubit. Nu, pentru el era o sufocare. Adică îi dăruie prea multă iubire. Da, și Ok. el voia mai mult spațiu. Iar la Mhm. final, de fapt a spus că el și-ar fi dorit ca eu să mă duc mai multă atenție spre el și el nu a văzut atenția aia că se îndrepta spre el pentru că fiecare avea o altă imagine. Dar uite, stând de vorbă cu tine, stau și... Bine, mi se demonstrează de multe ori lucrul ăsta. Fiecare oferă, practic, de ce are nevoie. Da, Adică tu îi oferai atenție și iubire în felul tău, exact. cum ai fi vrut tu să primești, iar el îți oferea ție spațiu care tu credeai că este Pentru că iubire lui îi și trebuia apreciere spațiu. și încredere, pentru că lui de fapt îi trebuia spațiu. Da, poate că n-am fost doar eu, dar eu, fiind un copil empatic, crescut oarecum mult prea empatic pentru această lume, clar că eu încercam să-i satisfac nevoile lui. Acum că spui da, realizez că noi aveam nevoi diferite. Am vorbit cu el după 1 an și jumătate și a realizat același lucru și el, că într-adevăr noi aveam nevoi diferite. Și ar fi bine să ne dăm seama de acest lucru înainte să intrăm în anumite relații. Ce părere ai despre comunicare deschisă? În general, nu neapărat cu partenerii, pentru că ăsta va fi alt subiect pentru alt podcast, da? Deci relațiile cu partenerii sau foștii parteneri vor fi alte episoade și pe calea asta anunț că va mai fi o serie, tot cu femeile mele singure, cu ideile lor despre parteneri și cu experiențele pe care le-au făcut. Nu? Păi ți-am zis, e mult până începem, după aia nu ne mai oprim. Văd că mă pricep. Da. Ce vreau să te întreb era ce ai putea tu să le spui femeilor singure? Dacă ar fi un lucru foarte important care tu l-ai descoperit de când ești singură, ce anume le-ai transmite? Nu știu dacă mă duc în direcția potrivită, dar e posibil să da. Deși am 33 de ani, în mare parte aveam un obicei să ies din relații când eu ajungeam la limita aia în care nu mă mai interesa nimic. Și în relația aceasta am ieșit când încă durea și am reușit să-mi iau timpul acela singură cu mine. Am plâns la filme, eu care nu beau, am băut un vin și am plâns ca proasta singură și râdeam la filme și zic, păi uite că asta n-am făcut în relații celelalte, n-am făcut chestia asta. Da. Nu am petrecut timpul ăsta cu mine așa cum vedem noi în filme, că una petrece de nebună, se îmbată și, mă rog, e doar o perioadă, nu o să deveniți alcoolice. Nici eu nu am devenit. E pur și simplu o detașare, cumva forțată de realitate, nu? Da, încă mă amețez de la un pahar de vin, dar în momentul ăla eram în naibii de fericit să fiu beată. Îmi pare rău că poate o să audă și mama asta. A fost doar o perioadă. Deci mama, Tatiana, să știți că a fost pe mâini bune aici lângă noi. Cred că e important să ne luăm timpul cu noi, să analizăm. Poate nu neapărat să ne gândim de ce nu aveți relația asta. Să ne întrebăm de ce ajungem mereu în punctul ăsta în care se termină și nu mai mergem. Da, în momentul asta e acela cea mai bună când întrebare. e singură, realizezi că poate te-ai grăbit încă de la început să intri în relația aia, pentru că există un clișeu că ar trebui să fiți prieteni înainte și ai zice, păi cum, că nu e nebunia aia, că nu e dragostea aia. E complicate. Încă nu am găsit relația aia cu care să fiu prietenă înainte și după să meargă, dar ce pot să vă spun este că în toate relațiile am intrat așa, întotdeauna dintr-o poveste de film, îmi place să mă îndrăgostesc de povești și am intrat așa cu capul înainte și până acum niciodată n-a funcționat. Și mi-aduc aminte de un prieten bun pe care l-am plăcut foarte mult și probabil că dacă ne-am fi întâlnit acum ar fi fost altfel. El își dorea să fim doar prieteni și eu îmi doream să-l sufoc din tot sufletul așa pentru că îmi plăcea foarte tare. Și el zicea, mi-ar plăcea să am o relație cu tine, dar
aș vrea să fim prieteni înainte. Și eu zic, ce prieteni, băi, frate, l-am blocat direct, adică nu există doar dragoste. Și după mulți ani observ când întâlnesc acum un băiat, îl văd că vine foarte repede spre mine și tinde așa să mă sufoce și eu zic, dar stai puțin, unde te grăbești? Că putem fi prieteni înainte. Adică mi-ar plăcea acum să evoluez de la nivelul ăla, să am o prietenie înainte și după să dezvoltăm și o relație. Îmi pare rău pentru tine, doar este destul de dificil să faci asta, pentru că noi trăim în secolul vitezei și toată lumea vrea așa, pe bandă rulantă, știi? Hai să vedem, merge bine, nu, ciu, fiecare pe drumul lui. Nu știu dacă va merge, dar vreau să experimentez acest lucru. Pentru că din experiențele anterioare nu am avut dreptate. Ok. Și în concluzie, ideea care vrei să o transmiți ar fi că să-și ia timp fiecare femeie după o relație închisă, da? Să se bucure de singurătate, nu? Să iasă. Cum să iasă chiar și la noi? întâlniri, deși nu vor merge, poate să iasă. Da. Dar mai am ceva de zis aici. Mai e o chestie care m-am amintit acum, faptul că noi evoluăm de-a lungul timpului, dar poate tu aveai un anumit tipar când aveai 20 de ani. Și din ce am observat și la mine, eu nu am adaptat acel tipar nevoilor și cunoștințelor actuale. Căutând același gen de oameni pe care eu să-i vindec sau exact ce făceam atunci. În rolul salvator ai fost. Da, am fost un fel de... voiam să-i repar pe ceilalți și acum când apare o persoană de genul ăsta, am început să-i spun, îmi pare rău, dar am deja destul de reparat la mine. Știu că și tu meriți reparat, dar nu de mine. Am învățat să nu mai bag în apropo de asta, fiecare om trebuie să se repare singur. Exact. Într-adevăr, poți să repare câteva lucruri împreună, dar baza, fundamentul, fiecare dintre noi trebuie să-l repare. Și dacă nu-l reparăm, vom continua acest ciclu odată și încă o dată și încă o dată și vom atrage același tip de oameni și cu aceleași defecte și cu aceleași probleme pe care le-am avut și în relațiile anterioare. De asta am vrut să menționez, pentru că eu cred că și acesta este motivul pentru care s-a tot repetat acest fir. Pentru că eu am evoluat, m-am schimbat, dar eu căutam în același loc. Exact. Și trebuie să fim atenți unde căutăm și să actualizăm și partea aceasta. Eu, lucrând puțin mai mult în genul de corporație, încep cu actualizarea. Da, trebuie să actualizăm și în viața de zi cu zi, să îmbunătățim. Nu e vorba doar despre asta. Trebuie să lucrăm cu noi, dar cel mai sincer, să fim sinceri cu noi. Eu de multe ori iau decizii proaste și am început să-mi trag o înjurătură singură, să-mi spun, Tatiana, tu ai căutat asta. Acum nu te mai plânge, deci eu mă înjur și singur, accept critica, dar este nevoie de multă putere să poți fi atât de sincer cu tine. Eu nu sunt doar cu mine, sunt și cu voi, vă spun foarte des. Sincer, în momentul în care am rămas singură, și apropo, e un exercițiu de făcut ăsta. Îmi cer scuze că tot stau cu spatele, însă vreau să fie așa o discuție liberă și Tatiana se simtă degajată, pentru că este prima dată când filmăm. Da. Prima dată când am rămas singură, printre primele lucruri care le-am făcut a fost să mă pun în genunchi cumva, cum se zice, turcește, da? În fața oglinzii alea care am schimbat-o de aici. Și m-am pus în poziția aia și m-am uitat la mine și am zis, cine ești? În ce punct te afli și unde vrei să ajungi? Și după a venit care-i prețul la toate astea. Și începând să-mi răspund, că apropo vezi că trăiești același moment, începând să-mi răspund, mi-am dat seama că eram atât de jos și atât de psihic, eram atât de dărâmată, care eu nu mă cunoșteam așa, dar ca să pot să schimb, a trebuit să accept. Să zic, da, ok, în momentul de față ești așa, așa, așa. Pentru că fiecare se simte altfel, nu pot să dau exemple acum, dar oricum jos, adică terminată eram. Și nu venea să cred ce mi se întâmplă. Și de acolo, ăla a fost punctul de unde am zis, ok, vreau să schimb.
Și nu ți se pare că în momentul în care îți recunoști deja a rezolvat jumătate de Ba problemă? da, ba da. Pentru că știi ce să rezolvi. Că asta e de noi fugim de foarte multe ori de noi și ne ducem să ne aruncăm în alte relații. Și eu am pățit-o, clar, ca fiecare femeie de altfel. Adică nu suntem perfecte, nu vă imaginați. Doar din experiențele noastre povestim acum, cumva să inspirăm, da? Am pățit-o că mă aruncam din relație în relație și nu câte am avut și eu la viața mea, da? Și nu reușeam să rezolv. Deci am avut două relații de lungi durată, care persoanele respective au fost la fel. Numai că eu nu vreau să văd, eu nu vreau să accept, eu nu vreau să fiu de acord. Am zis, atâta sunt eu, că zice că partenerul se reflectă, știi? Atâta sunt eu, deci nu vreau să cred. Și mi-a luat foarte mult timp să accept, dar lucrul la mine, acum sunt 5 ani, care tot lucrez în permanență la mine și în fiecare zi și uite, mă bucur că acceptați să vă scot din zona voastră de confort și să facem Eu lucruri. nu știu cum am reușit să fac asta, dar în fine, acum că se întâmplă, cred că aș putea să fac asta mai des. Păi oricum o să mai facem cu diferite subiecte, pentru că un gram de inspirație și un gram de motivație, da? Tot putem să ajutăm oamenii. Și uite, acum ca să motivezi femeile singure, spune-mi tu ce te face pe tine fericită ca femeie singură. Ce lucruri faci tu care te fac pe tine fericită? Liniștea mă face fericită. Nu vreau să rămân tot timpul singură, dar este vorba de liniște și de faptul că uneori, în momentele mele rele, nu sunt nevoie și ceilalți să fie răniți. Pot să-mi închid ușa și sunt doar eu acolo. Am mai mult timp pentru mine, am avut timp să mă regăsesc și să mă reinventez oarecum. Să devină o variantă mai bună a mea pentru când voi găsi persoana potrivită. Nu știu, nu încurajez pe nimeni să rămână singur. Nici eu, nici atât. Nici eu nu-mi doresc să rămân singură, dar momentan sunt liniștită așa pentru că nu-mi permit să mai cunosc oameni defecți. Pentru sănătatea noastră trebuie să ne protejăm. Dacă ceva ne face rău, trebuie să încercăm să ne oferim liniște. Pentru mine ce pot să zic este, am avut un partener o jumătate de an pentru că mi s-a părut foarte toxic și eu uneori îmi doream să-mi cumpăr, știi că eu aranjez plante acasă, flori, îmi fac aranjamente florale, plante și îmi spunea, dar ce-ți trebuie atâtea plante? Voiam să fac un curs și îmi spunea, păi da, de mine că mai ai timp. Eu acum am văzut că am timp pentru toate, pot să-mi cheltui banii așa cum vreau eu. Nu se supără nimeni dacă ajung la 6 seara de la serviciu acasă, am mai mult timp de investit în acest lucru. Dar desigur, eu îmi investesc timpul inteligent pentru viața pe care o am acum. Sunt pregătită să investesc și altfel dacă va apărea cineva. Recomand în perioadele acestea să încercăm măcar cursuri sau să citim mai multe cărți de dezvoltare personală, să ne regăsim, să ne apucăm de un sport nou sau, nu știu, să învățăm să facem ceva nou. Eu am zis că după 40 vreau să învăț o limbă nouă străină. Acum, momentan, încerc să învăț pentru un permis, dar nu știu dacă să reușesc. Am mai avut tentativa cu 10 ani, deci vom vedea. Atunci când ai timpul ăsta singur, să profiți de el atât cât îl ai, pentru că după tu nu știi ce mai vine și nu o să se mai întoarcă perioada sau cu atât de mult timp pentru tine. Aici recunosc că mă simt și puțin rănită, pentru că odată mi s-a zis, a fost vorba să facem niște fursecuri de Crăciun între prietene și eu am zis că nu prea am timp și o mămică cu 2 copii, unul de 15 și 20 de ani, ceva de genul, mi-a zis, păi dacă tu nu ai timp, eu căsătorită ce să mai zic? Și atunci m-a deranjat puțin, exact cum spuneam, că fiecare trăiește emoțiile altfel. Zic, ok, nu am copii, probabil că e mult mai greu, dar am un job unde muncesc ca nebuna, mă duc la sală, mă duc și îmi fac analize, că am un al doilea job despre care o să vorbim altă dată. Ai pus focusul pe tine. Îmi văd prietenii. Uneori
la un moment dat când am venit în Germania îmi doream să fac prieteni și acum nu am foarte mulți, am 4-5, dar nici de ei n-am timp. Pentru că Da, să știți că ne reușim vedem uneori. destul de rar, însă atunci când ne vedem creăm amintiri calitativ. super. Deci nu e nevoie să te vezi cu un prieten. Apropo de chestia asta, pentru că mulți se plâng că atunci, vai, nu vine nimeni când eu sunt în momentele astea. Spune-mi tu sincer, ai nevoie de cineva în momentele în care tu ai nevoie să te vindeci? Nu prea. Nu te ajută cu nimic. Cred că și ție ți s-a spus de atâtea ori, fă așa, nu știu cum, și până la urmă ai făcut tot cum ai ți s-a părut ție că e corect. Da, prietenii ajută când îți dau și un mesaj să spună că sunt acolo sau că te apreciază. Mi s-a întâmplat de multe ori să... O prietenă mi-a zis, faci Crăciunul la noi că nu vreau să fii singură. Eu când mi-a zis asta am înțeles cât de gravă e situația în care mă aflu. Sau poate cât de gravă e situația care ea și-a creat-o în capul ei. Nu, chiar era așa, eu nu realizam prin ce trec și ea realiza, dar nu a fost acolo, doar mi-a zis asta și mi-a ajuns. Că în rest eu aveam nevoie să fiu singură în liniștea mea, în general mă enervează când am ceva, să vină toată lumea să le spun chestii. Mie mi se pare că asta agravează mai mult situația. Momentul, da, exact. Adică e... Stai în energia aia, tot povestind și povestind despre un lucru, mai ales când e negativ, atunci clar că te duci în jos. Îl povestești și oarecum acolo ți se dă pastila vindecătoare, totul se spune în favoarea ta și nici asta nu este ok. De aceea eu consider că trebuie să ai un timp tu să-ți dai seama, să vezi singur. Eu nu cred că există persoană la care să-i fi spus ceva să fi schimbat. O recunosc. O simplă opinie nu mi-a schimbat în momentul acela situația. Poate mai târziu, da, zic, avea dreptate sau o mică chestie, dar dacă un prieten ar sta tot timpul pe capul tău, nu poți să-mi spui mie că vei rezolva ceva. Bine, eu ți-am prezis așa, ca Baba Vanga am fost cu toate. Băi, și eu sunt Baba Vanga pentru tine, deci e ok. Dar, da, până la urmă, pentru asta sunt prietenii. Vezi mai bine să din arătăm, exterior. Exact, cumva să dăm voie cuiva din exterior, băi, măcar ca informație, că și eu de foarte multe ori întreb și mai multă lume, cum mă vezi tu din exterior? Mi-aș dori să știu și asta. De multe ori sunt copleșită de complimente, de care eu, de fapt, nu dau seama de multe calități ale mele, pentru că la mine a devenit un stil de viață și am zis, trebuie să merg înainte, nu am cum altfel. Și chiar cu toți oamenii care întâlnesc, ca nemții, filmul scuzain, știi? Adică, antas geht nicht. Da. Dar e ok să dai voie celorlalți în exterior să-ți arate o imagine a ta și zici, ok, hai să vedem. Da, nu la toți oamenii, adică să ne înțelegem. Nu te duci să întrebi pe cineva care nu mai bârfește sau nu mai are niciun viitor despre, păi, cum mă vezi tu pe mine? Că o să zică, știi? Adică un om care cât de cât te cunoaște, să zic. Eu consider că trebuie să avem grijă de la cine primim sfaturi. Da, clar. Trebuie să avem grijă să nu cumva să primim de la o persoană care se află într-o situație mult mai rea decât a noastră, pentru că în mare parte oamenii spun și din experiențele lor. Eu poate sunt egoistă, dar în mare parte nu ai cum să-mi dai un sfat dacă nu ești mai bun ca mine. Păi cam și așa nu să le iau în funcționează, considerare, cam așa funcționează. decât de la un om care este mai bun ca mine și care consider un exemplu cumva și eu la fel sunt, dar țin să precizez că sunt egoistă, am spus deja. Păi da, ești puțin egoistă, dar nu e nimic, că o să te înveți viața. Eu cred că învățăm, deci noi învățăm de la oricine, orice. Deci îți spun sincer că de când am copii, pentru foarte mulți îi se pare o corvadă, ai copii, nu te duci în concedii, nu faci, nu treci din contră. Tu mă știi că am plecat peste tot ce am făcut. Copiii trebuie să adapteze la viața ta. Exact. Și am învățat atât de multe lucruri cu ei, că nu am învățat toată viața. Spun sincer. Tot timpul. Și în primul rând, iubirea necondiționată. Deci cu ei am experimentat și până la ei, adică o persoană, nu bani niciun apropo, dar până ce nu ai copii, nu poți să recunoști iubirea necondiționată. Eu sunt foarte conștientă că deși înțeleg foarte multe, poți cumva să-i dai voie, de exemplu, la copiii mei,
să te țină în brațe. Și ăla e un sentiment care poți să-l experimentezi cu ei și să vezi dacă, de exemplu, un partener sau așa poate să ți-l ofere. Pentru că ei chiar iubesc necondiționat. Eu mă întreb când o să am un copil, sper că o să am, de obicei știi că oamenii pot să-i înlături din viața ta când fac ceva greșit. Dar copilul nu. Dar cum ai spus și tu, e ușor să vorbești despre copii când nu ai, dar mie mi-e frică de momentul ăla, zic, Doamne, ce o să fac dacă o să fac anumite tâmpenii, cum o să... Știu că o să-mi dea Dumnezeu putere și că nu o să-i las pe ăsta ai mei, dar cred că o să nebunesc dacă mă pui să spun acum când nu am. Mă rog să am copii mai liniștit. Păi tocmai de-aia sunt eu în viața ta, să-ți arăt ce înseamnă copii. Înțelegi? Deci, dragilor, alegeți-vă pe voi, alegeți să trăiți singurătatea, să o simțiți, emoțiile, gândurile, să treceți peste ele, să vă vindecați, pentru ca următoarea relație sau următoarea etapă din viața voastră să fie mult mai clară și mult mai liniștită și căreia puteți să-i faceți față cu zâmbetul pe buze, așa cum ne vedeți pe noi în acest video. Da, chiar îți spuneam astăzi că zâmbetul meu nu are un motiv special. Da, dar cu toate astea l-avem. Ce voiam să mai zic este că și în relațiile mai puțin toxice și potrivite, tot veți avea nevoie să fiți singure și nu veți reuși niciodată dacă nu vă atingeți puțin de fundul sacului, de sinceritatea aia dură. Da. Trebuie să... Există riscul ca eu să rămân singură de acum înainte pentru totdeauna sau nu? Încă nu știm asta. Dar trebuie să-ți asumi riscul acesta ca să poți fi un om întreg pentru altcineva. Altfel vei avea nevoie de confirmări, de sufocat partener și o să ajungi în același punct. Și nu e problema că ajungi tu și partenerul tău în același punct. E problema dacă aveți copii, că o să ajungă cum suntem noi astăzi, să se lupte cu traume și să caute. Și gândiți-vă că noi ne trezim și luptăm să depășim. Da. Dar uneori nu toți ne naștem cu puterea asta. Păi tocmai de asta te-am întrebat dacă toate femeile pot fi singure și tu mi-ai zis că da, se poate. Părerea mea este că nu. Adică revenind la întrebare, părerea mea este că nu, pentru că fie că ești bărbat, fie că ești femeie, ca să fii singur, îți trebuie o anumită stabilitate. În primul rând mentală, Good point. emoțională și să reușești să faci lucruri singur, să te scoți din zona de confort în mod conștient și să înveți din ceea ce tu faci. Sunt foarte multe, în general oamenii, nu mă refer neapărat la femei, oamenilor le place să stea în zona de confort pentru că e călduț. Da, dar trebuie să te gândești și la și se și victimizează. Da, trebuie să te gândești la ce este în jurul tău și pe cine poți influența. Și că tot ai spus asta, uite, când vin idei și cea mai... ai calitatea de a inspira omul, că mi-am pierdut și cuvintele. Există persoane care rămân în anumite situații chiar și din punct de vedere material pentru că nu lucrează. Nu au posibilitatea să plece de acolo. Păi da, dar tot pentru că au ales asta să rămână în zona de confort. Asta este părerea mea personală, da? Deci fiecare știe situația, nu am nimic absolut cu nimeni, Doamne ferește, dar ca idee, nu toată lumea poate să fie puternic. Pentru că dacă tu nu știi, și spun sincer, tu știi cum am despărțit ultima dată și nu am avut nici job, nu aveam nici casă, nu aveam nici mașină, nu aveam absolut nimic. Și în ultimii 5 ani ne-am realizat mai mult decât am realizat în 30 de ani. Dacă vrei să ajungem acolo. Exact. Dar ca idee vreau să zic, chiar dacă nu ai nimic, important este să știi care ți-e țelul, care ți este obiectivul, unde vrei să ajungi și asta te va motiva de la nimic să devii un om mare. Aici cred că fii tu. Acum o să fiu iar egoistă, cred că sunt cel mai bun exemplu. În 2016 mi se spunea tot timpul, nu aveam un job, nu aveam nicio direcție. Terminasem doar liceul până în 2010 și îmi lăsasem oarecum mâinile sau capul în mâinile unui partener, așa. Și oricât ai iubi un om sau oricât te-ar iubi, există momentul ăla în care, pe românește, nu o să zic cu totul, face pe tine.
că eu, mă mai și intimidez când zic din astea, și îmi spunea că tu nu poți să reușești nimic fără mine, absolut nimic. Că tu nu ești nimeni și în momentul ăla zic, ce pot să fac eu fără acest om? Mă uitam că, da, aveam doar liceu, știam puțină germană la momentul acela și am zis, ok, eu am doar liceu și tu puțină germană, dar nu vreau să lucrez la Kaufland și nici de el nu vreau să devinez. Ok. Și atunci Dar cum te influența pe tine comportamentul lui? uh, Unde te aflai tu? nu am lăsat capul jos nici în momentele alea, dar încă eram nevoită să rămân acolo și toată lumea mi-a întrebat, dar tu ce vrei să faci? Și eu spuneam, nu știu ce voi face, dar știu că voi face ceva și pur și simplu căutam să se întâmple ceva. Am ieșit cu o prietenă la o cafea, se numește Simona. Și mi-a zis doar, apucă-te de ceva care îți place, că nu poți să stai așa. Și zic, dar ce îmi place mie? Dar în momentul ăla de, vezi, un prieten nu trebuie să zică poezii. Mi-a zis doar, apucă-te de ceva. Și a fost ce trebuia în momentul acela. M-am înscris la un curs de limba germană. Și de acolo am auzit cât de ușor poți să-ți găsești un job cu limba germană. Și zic, ok, cred că pot să fac asta. M-a încurajat un prieten la momentul acela și în 2 luni de zile am avut jobul, dar a fost vorba de voință. Cunoștințele mele din acel moment erau diferite față de cele de astăzi. Am lucrat 7 ani în contabilitate, acum sunt în logistică, am și studiat între timp, am făcut chiar și masterul și aș mai învăța în continuare, pot să zic că mi-am dat seama că avem nevoie de învățat acesta continuu. Deci și dacă depinzi de cineva, e vorba de tăria aceea, de voința aia. Da, pentru că toate argumentele pe care el ți le aducea ție, cumva te situa pe tine pe o scară mult inferioară lui. Pentru asta că el nevoie, nu era. Exact, asta spun. Dar la majoritatea oamenilor funcționează. Adică dacă eu mă duc să jignesc pe cineva, omul ia personal, foarte mulți dintre ei, și se simt așa cum am spus eu. Nu știu, credeți în zodii, dar eu cred că a fost leul din mine, așa, nu știu. Da, eu am vrut tot timpul să ies de unde sunt, să scap de Și acolo. apropo de ce spuneai tu că trebuie să te apuci de ceva, mulți oameni nu prea știu de unde să înceapă și tocmai de aceea m-am gândit să creez un jurnal care să ajute femeile care nu știu pur și simplu de unde să înceapă, cu primele idei principale și primii pași pe care poate să-i facă să schimbe situația în care se află. Dar despre asta voi face un video separat. Vreau doar să vă spun că am lucrat cu mult drag la acest proiect și cu multă încredere că va ajuta multe femei, pentru că ne găsim în multe situații în care nu prea mai știm încotro să o luăm, indiferent că suntem singure într-o relație sau că suntem singure, da? Și acolo eram Dar singură. primii pași, atunci când te ghidează cumva, fără a trebui să faci, da? Deci e doar un ghid care cumva scoate pe tine în evidență. Asta am creat în Poți să jurnal. adaugi în ghidul tău că, scuze că te întrerup, poate că nu știi ce vrei să fii, dar cu siguranță știi ce nu vrei să fii. Eu exact asta m-am prins, ce nu vreau. Ghidul ăsta pe care eu l-am creat este un ghid care vine cu întrebări către tine. Și tu completând, scriind, pentru că scriind se întâmplă multe lucruri și noi știm asta. Fiind sincer, da, exact. Atunci începi să te focusezi pe tine și să-ți vezi calitățile și să vezi cât de multe știi să faci sau cât de multe poți face. Și ăla este punctul în care noi luăm o decizie, când avem încredere în noi, practic. Da, și când știi foarte bine ce nu vrei să fii, tot insist, dar dacă ai imaginea cu ceea ce nu vrei să fii, cu siguranță te vei duce către ceea ce vrei, oarecum. Exact. Că ceea ce vrei e greu să spui, dar cred că ceea ce nu vrei e mai simplu. Nu? Da, exact. Că m-am gândit să ușurez puțin situația. Da. Mie, în momentul ăla, sincer vorbim, era foarte clar ce nu vreau să fiu. Nu ce vreau să fiu. Asta poate că nici acum nu știu în totalitate, dar știam ce nu vreau și știu în continuare. Bun, pentru astăzi cam atât, dragile mele. Ne vedem la următoarele video cu mare, mare drag.
Și dacă voi aveți întrebări sau aveți subiecte care vreți să le dezbatem cu femeile singure și nu numai, pentru că urmează o altă serie și cu femei care sunt cu mame singure, urmează următoarea serie. Alea doar o să le filmez, poate. Să vorbim, da, să vorbim un pic, dar dacă aveți întrebări, aveți curiozități, vreți să știți anumite lucruri concret, puteți să ne lăsați un mesaj și noi vom reveni cu un video în acest sens. Vă mulțumim tare, tare mult că ați fost alături de noi, sper că v-a plăcut discuția noastră și acum o să închinăm ultima gură de vin pentru și din voi. prima, trebuie să fim sincere. Da. Prima dată când filmează și la mine La este a prima doua dată oară. când am scos-o pe ea din zona de confort în sensul ăsta. Mint Noroc, together. să fiți sănătoase!